Revenim, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, după această mică pauză. Mulțumim foarte frumos, Johnny. Ne-am luat de grijă cu horoscopul pentru această zi. Stimați prieteni, 4 iulie 2013, zi importantă de altfel. Tot spicuim acest lucru încă de la bun începutul emisiunii noastre de astăzi. 4 iulie și ne gândim și la voluntarii de la Crucea Roșie. Bineînțeles, ne gândim și la frații noștri americani, la mulți ani tuturor, dar apropo de voluntariat, ne gândim și la alte aspecte și ne gândim și la cei de la Asociația Non-Guvernamentală CRID. Dacă vă mai amintiți, taman, dacă nu mă înșel, aproape cu o lună în urmă, am făcut o întâlnire și la Piatra Neamț, membrii Asociației CRID au cum să spunem noi, au realizat împreună cu o colaborare destul de interesantă primul flash mob din Piatra Neamț, din centru. A fost un lucru inedit, a fost un lucru important, a fost un lucru care, să spun așa, a atras privirile destul de multora dintre noi. Stimați prieteni, Asociația CRID revine în această dimineață. Avem surprize pentru dumneavoastră și apropo de frații noștri americani, avem frații noștri mai aici, mai aproape de noi. O să vedeți despre cine vorbim. În primul rând, dați-ne voie să salutăm pe Adrian Vașnic, membru CRID, și pe Ramona Savu. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața, Dan, bine v-am găsit! Bună dimineața și telespectatorilor care ne urmăresc! Adrian de la Asociația CRID, noi ne-am mai întâlnit, vorbim despre voluntariat, vorbim despre proiecte europene. După cum spuneai, avem niște prieteni care nu sunt chiar americani, dar sunt parteneri ai americanilor, că azi este Ziua Americii, deci la mulți ani America. Avem tineri din Turcia, sunt 12 la număr care s-au adunat în Neamț pentru activități de educație prin sport și activități în aer liber, un stil de viață sănătos. Asta se întâmplă până pe 10 iulie în județul Neamț, Asociația CRID și partenerii din Turcia. Și avem alături de noi pe Ramona și Bușra, care sunt participanți activi. Și acum o să le predau lor cuvântul. Am fugit de la proiect acum. Am lăsat pe ceilalți să facă activități. United. Stimați prieteni, dintre toți cei 12 tineri turci prezenți aici în cadrul acestui proiect, mă rog, am lăsat la, cum să spunem, la atitudinea celor de la Asociația CRID să ne selecteze câțiva dintre dânsii. Ei bine, în această dimineață spunem bună dimineața domnișoarei Bușra, Dan, salam aleikum. Salam aleikum. Salam aleikum. Mă scuz la pronunție, sunt cam, da, nu prea. Da, bună dimineața, Bușra, am să te rog să vorbești în microfon. Ok. Cum te simți la Piatra Neamț? Well, it's good. Romania is a good country, I think that. And Piatra Neamț also is well. But we stay in because of Ardalan. It has a great nature, I think, and I really loved it. Da, Bușra ne spune că îi place în România, îi place la Piatra Neamț și pentru că suntem la Bicazul Ardelean e și mai încântat. Suntem mai aproape de natură, ca să spunem așa. Deocamdată e foarte încântat. What else? Maybe about project or Ardalan? Yes. Să le spunem telespectatorilor că au venit tinerii din Turcia în cadrul acestui proiect. Ei au diferite activități. Asta ne însemnând acum că dacă ei, mă rog, acum în această dimineață au venit o parte la Piatra Neamț, dar cei de la Bicazul Ardeleanu care au rămas acolo nu s-au dus doar să stea pe șeslong și să admire natura din prejur. Înțelegem, nu? Așa că întrebarea era ce activități au întreprins până acum, ce le mai pregătesc membrii Asociației CRID în continuare. In the project we are 24 people from each country, for total. 12 români, 12 tineri turci, da? 12 din România, 12 din Turcia, 2 lideri de grup. Then Actually, we are doing a project, not just for fun. We are knowing each other, we are knowing each culture and each self. Facem un proiect nu doar pentru distracție, ci și pentru a ne cunoaște culturile
fiecăruia dintre noi. Then, we start day with energizer activities, and then we go to real works. I mean, Da, ne spune Bușra din programul fiecărei zile că în fiecare dimineață cel puțin trebuie să începem cu niște energizere, jocuri de trezire de dimineață, după care continuăm munca, dacă se poate numi așa, că Adi. Am înțeles. Mă rog, la noi la oraș, la Piatra Neamț, cu siguranță, așa sunt lucrurile, oraș, mediu rural, sunt oarecum diferite. La noi, dacă deșteptarea se dă undeva în jurul orei 7:30, să zicem, 8, 9, ca așa e la oraș, începem serviciul pe la 9, eu știu. La țară, acolo, băieții se trezesc la ora 5. E și cazul tinerilor din Turcia, adică s-au integrat cu totul în comunitatea de acolo, de la Bicazul Ardeleanu sau... If you succeeded to integrate in the community of the village, because usually in rural areas people are waking up at 5 a.m. in the morning. Tell them about us. No. That is not. Oh, What is the daily program for you, Bushra? okay. Do you wake up at 5? no. We get up around 8 or 9, maybe. Ne trezim în jur de ora 8-9. And we have breakfast all together there. And I really loved it because it's so traditional. Lady cook for us, and village cheese in there. Tomatoes are so nice. Da, Bușra ne spune de mâncarea pregătită la pensiunea la care stăm și că este foarte încântată de faptul că mâncarea este tradițională, chiar și mâncăm toți împreună, e așa Păi, la... sigur, baclava, dar până Baclava, de ieri a fost mămăligă și le-a plăcut. Mămăligă. We borrowed it, but then it has finished. But about Mamaliga, for example, it's the project not only for knowing each other with workshops or something else. We know each other in daily life. For example, we ate Mamaliga yesterday. It was really different from our taste, but we like it. And at least we taste it. We know about it now. Da, ne spune că prin proiectul ăsta și în general în schimburile de tineri lucrurile nu se întâmplă neapărat pentru a învăța ceva formal. De-aia se și numește educație non-formală. În schimburile de tineri observăm care e diversitatea culturală, ne învățăm unii pe alții, vedem ei ce mănâncă, noi ce mâncăm, ei ce cântă, noi ce cântăm și așa mai departe. Și atunci... Corect. Oricum ar fi cam greu să găsească produse tradiționale turcești în Bicazul Ardeleanu. Da, tradiționale turcești n-au găsit în Bicazul Ardeleanu, dar în magazine cu siguranță, în toate în care am mers, au găsit biscuiți, alune, fistic corect. și așa Până mai acum, departe. Bușra, ce ți-a plăcut cel mai mult? What did you like most? De la mâncare până la muzică, până la activități, până la port? Cel mai mult. Ai rămas impresionată de ceva anume? For the first days. What did you like the most? Okay. Meals are okay. Meals are good. Mâncarea. And maybe the music, the penguin, you know. Și dans pinguinului, înțeles? Vestit. Uite-mă, imaginea României peste hotare. Ce rămâne? Mâncare bună, ca la mama acasă, aici ca la România acasă, și dansul pinguinului. Da, în fine, nu aveți un dans al pinguinului la nunți în Turcia? Bun, sunt religii diferite, asta e, da. Not exactly similar, but also we have that kind of dance. Au in Turkey. câteva dansuri apropiate de ale noastre, chiar și horele noastre seamănă cu ale lor. Sau invers, nu știu, ale lor seamănă cu ale noastre. Nu știu care de unde până unde s-a But not copiat, dar much as semănăm funny foarte like mult. Da, spune că nu sunt la fel de amuzante dansurile lor cum sunt ale noastre. Am înțeles. Aș mai întreba-o pe Bușra, după care o să mai vorbim câteva cuvinte, pentru că mai avem doi reprezentanți din Turcia, doi tineri din Turcia, care au o mică surpriză pentru noi. Habar n-am avut idee, nici că vin cât au venit, dar nici că ne-au pregătit un moment extraordinar. Sperăm, nu știu. Aș mai întreba-o pe Bușra ce își dorește ea cel mai mult, ea cât va rămâne în România? Până pe 10 iulie. Da? Până pe 10 iulie. Mai are aproximativ o săptămână la dispoziție. În această săptămână ce își dorește ea să facă cel mai mult? Să învețe de la noi? Sau cu ce amintire dorește? Am venit în România, am venit în cadrul acestui program, trebuie neapărat să văd aia sau să învăț aia la altă. Okay, he's asking what do you plan to learn for the next
what was the main purpose when you left home? What did you think about? I want to go there for what? For learning something, for what? Actually, you're learning in there in every second. It's not about with workshops or not about with project. Da. You learn everything in the moments and from others. And by living, that's the point, I think. And I really love this kind of projects. That's why, with this reason. Da, Bușra ne spune că în cadrul proiectelor de genul ăsta înveți în fiecare secundă, indiferent sub ce formă și ce înveți, de la a comunica până la jocuri și așa mai departe. Și atunci, când a plecat de acasă, știa că la asta va veni, că schimburile de tineri sunt sub forma asta și interesată foarte mult de diversitatea asta culturală. Am înțeles. And at the end of the project, I know that I will have, in my case, I will have at least 12 Romanian friends. And Spune că va avea cel puțin 12 prieteni din România de acum încolo. and I'm sure that we will see each other again somewhere in the world and sometime, maybe. It's not certain, but we will, I know. Da, și speră că ne vom reîntâlni vreodată, măcar o dată undeva în lumea asta. Da, foarte frumos. Se întâmplă destul de des. E interesant. Te-aș mai întreba, Bușra, dacă tot veni vorba despre aceste schimburi culturale și așa mai departe, acolo în Turcia, cum este privită România? Imaginea României în Turcia, cel puțin, pentru că de acolo vii. What does Turkish people think about Romanians in general? Do you have stereotypes about Romania? Yes, of course. Yeah, okay. Okay, we have so many Romanians in Turkey, especially I live in Istanbul and we have so much Romanian in Istanbul. But they are not tourists or people come to see around. They are working in Istanbul. And that's why we know Romanian. Who are they? What are they doing? And where do they live? Do you have a specific opinion about Romania when you think about Yes. Romanians? We only, I don't know is it good or bad, but when someone say Romanian people in Turkey, we just imagine that someone is dancing or like this. I don't know why, but... Am înțeles. Da. O țară de dansatori, cam așa Da. ceva. Bușra ne spune că ea locuiește în Istanbul și sunt foarte mulți români care locuiesc acolo, nu neapărat, ne spune, nu neapărat de cei care vin ca turiști, ci și de cei care lucrează acolo. De stereotipuri, cum am întrebat-o, n-ar zice că ar fi bine sau rău despre români, dar în general ei au părerea că noi știm să ne distrăm. Am înțeles. Bun, și că n-a aflat Bușra cam toate, că la câte ne stă capul. Bun, haideți să vorbim câteva lucruri vis-a-vis de acest proiect. Poate nu ați fost atenți la momentul respectiv. Adrian Vașnic, Ramona Sava, alături de noi, membri ai Asociației CRID, despre acest proiect. Am mai povestit. Este vorba despre un proiect de schimburi culturale și nu numai, da? Încă o dată facem o scurtă prezentare așa cu câteva cuvinte. O să mergem imediat să-i cunoaștem și pe ceilalți doi tineri implicați în acest proiect. Da, mulțumim. Noi nu putem contribui cu informații atât de interesante ca Bușra, prietena noastră din Turcia, dar să spunem și noi câte ceva. Un program european de finanțare pentru tineri. Asociația CRID își propune să aducă pentru cei din Neamț astfel de oportunități și atunci ne-am străduit, am scris un proiect, a fost aprobat, a fost finanțat și am făcut posibilă venirea tinerilor din Turcia, astfel încât cei din România să socializeze cu ei, să-i cunoască, să descopere ceva. Nu știi dacă îți place un lucru până nu încerci. Ei, noi experimentăm și un stil de viață sănătos prin activități în aer liber și sport. Se vede că și eu aș avea nevoie, da? De un stil de viață sănătos, pe care nu l-am deocamdată. Văd că mai sunt și alții în platou. Foarte bine. Și ne-am propus totodată să oferim posibilitatea tinerilor care sunt din mediul rural, tineri care poate nu au posibilități financiare pentru a călători, măcar aici în România la noi, să experimenteze cum ar fi să stai, să locuiești împreună într-un grup internațional. 10 zile vor fi împreună, mănâncă împreună, desfășoară toate activitățile la un loc, își fac prieteni. Ei, lucrurile astea se întâmplă pentru că în toamna trecută, datorită partenerului din Turcia, și noi am trimis acolo niște participanți. Ramona este
unul dintre în februarie, mai bine decât toamna trecută. Eu m-am dus cu mintea mult în spate. În februarie, un grup de câți români, Ramona? 11. 11. 10 și un lider. 10 participanți și un lider au fost în Turcia și au desfășurat activități acolo. Practic au experimentat Turcia la ei acasă, acum au venit și ei la noi. Lucrurile se întâmplă în programul ăsta european care se numește Tineret în Acțiune și ideea proiectului ne-a venit după câteva proiecte pe care noi le-am făcut în toamna trecută, că de-aia mă gândeam la toamnă, un proiect numit Sending Quality, în care am avut participanți din 7 țări, Azerbaijan, Georgia, Ucraina, Belarus, doar că acela l-am desfășurat undeva în Prahova, la Sinaia. Zonă mult mai interesantă, participanți diversi și aveam nevoie să îi stimulăm un pic să se deschidă mai mult, să descopere România dincolo de Neamț. A fost ceva frumos și pentru tinerii din Neamț, care au mers prima dată în Prahova și au văzut acolo Bran, Peleș și toate cele. Și noi am mai desfășurat încă un proiect în județul Botoșani, pentru că cineva de acolo ne-a cerut nouă sprijinul. Aveau probleme cu apa poluată din fântâni. Oameni, comunități rurale sărace, da? Deci la sate, fără toalete, fără apă curentă, beau din fântâni. Și tot așa, cu tineri din Turcia, care aveau situații similare, pentru că și ei erau de la țară, să nu credeți că în alte țări sunt doar orașe foarte dezvoltate. Nu, există sărăcie și există sate așa mai retrase și în alte părți. Și atunci, tot la fel, 10 tineri din România, 10 din Turcia au fost în comunitatea respectivă și au făcut activități care au inclus și informarea populației despre riscurile la care se expun dacă beau apă dintre aia poluată, dar au și curățat efectiv 3 fântâni, folosind o motopompă pusă la dispoziție de primărie și așa mai departe. Adică ăsta e voluntariatul pentru noi. Și acum ne dedicăm pe activități care la prima vedere ar putea fi relaxare, dar care solicită foarte mult pe tineri, pentru că ei se gândesc ce ar trebui făcut, ei pun în practică și pe urmă tot ei își dau cu părerea. A fost bine, a mers, n-a mers. Partea interesantă este că nu facem asta doar pentru noi. Suntem 24 acolo în proiect, care stăm la un loc, mâncăm la un loc, facem toate activitățile timp de 10 zile la un loc, dar în zilele următoare, în Piatra Neamț, vrem să venim, de luni vom fi în Piatra Neamț, luni, marți, miercuri, suntem în Piatra Neamț, desfășurăm activități și așteptăm și alți tineri din comunitatea nemțeană, din Piatra Neamț. Și în mod special ne vom adresa la 2 centre sociale care se ocupă de copii și de unde vrem să avem alături de noi. Avem parteneriat și primim sprijinul celor de la Perla Invest, care ne-au permis să mergem în Strand, să fim cazați acolo și să desfășurăm activități acolo. Iarăși, Laura de la Milady, da, de la clubul de dans, pregătește cu ei o coreografie. Implicăm și tinerii din proiect, dar și tineri din afara proiectului. Pentru că vrem să avem impact cât mai mare în nivelul comunității. Nu foarte des te întâlnești cu un străin, nu foarte des ai curajul să intri în contact cu el și să stai de vorbă, să-i pui întrebări, așa cum ai făcut tu. Ce părere au cei de la tine din țară, cum ți se pare ție țara mea. Ne umple și pe noi de mândrie, azi e ziua Americii, dar eu astăzi sunt român, mai ales când auzi pe altcineva vorbind despre țara ta și vorbind de bine, da? E mândrie națională și pe asta o purtăm. În proiectele noastre creăm contextul pentru diversitate culturală și dincolo de tema principală a proiectului, care e sport și educație în aer liber, avem toate celelalte componente. Ne împrietenim, descoperim culturi, am gustat halva, baclavaua e mai scumpă, să știi, e mai greu de obținut, dar e un restaurant turcesc în Piatra care face baclava bună. Am înțeles. Da, mulțumim foarte frumos. Așa că ne-am făcut o idee, stimați prieteni, și ori de câte ori simțim, pentru că până la urmă e vorba de a simți unele lucruri, ori de câte ori simțim nevoia, dorim neapărat să avem aproape de noi pe cei de la Asociația CRID, pentru că e foarte important pe deasupra ce cred tinerii din alte state, de exemplu, despre noi, care mai este imaginea României în exterior. Ne pasă, ne interesează. Asta cred că ar fi, nu știu, sentimentul pe care ar trebui să trăiască, sentimentul care să trăiască în fiecare dintre noi, românii, da? Așa cum spunea și Adrian mai devreme, o fi ziua Statelor Unite ale Americii, o fi altă zi, alte națiuni și așa mai departe. Important este ceea ce simțim pentru noi, pentru cei din jurul nostru și iată acest schimb cultural între cele două popoare, turcă și român, e mai mult decât binevenit. Bun, eu zic să-i cunoaștem și pe ceilalți doi, probabil s-au plictisit acolo stând pe scaun. I-am lăsat deoparte, stimați prieteni, de contextul nostru și aici în studioul nostru, pentru că și ei ne pregătesc un lucru special.
Așa, ca să nu încurce nimeni pe nimeni, am decis ca dânsii să îi mutăm într-un cadru interesant, o să vedeți despre ce este vorba, și spunem bună dimineața, bine ați venit și celor doi tineri din Turcia. Este vorba despre Barış, cel care ne cântă la vioară în scurte momente, și Orhan, doi tineri. Bună dimineața, salam aleikum, cred că am zis bine. Bună dimineața. Colegi, eu pot merge între ei să-i întreb una alta? Da, da, eu cred că ar fi chiar indicat. Bun. Hai, Ramona, și tu, da. Așa, bun. Ramona, prins spate. Stați așa, o secundă. Bună dimineața. Uite așa, am să fac și eu prezența alături de voi în această dimineață. Bună dimineața. Lasă-mă, așa, lasă-mă că mă descurc eu, asta vreau să-ți spun. Am vorbit dincolo și cu Adrian și cu Ramona despre acest proiect. Voi doi cum vă simțiți la România? Adică ce v-a rămas impresia, prima impresie când ați venit pe pământ românesc, de la Bayazid încoace, vorbind, care este impresia dumneavoastră când ați călcat pe pământ românesc? Your impression since you came first time in Romania, these first days. When he comes back. What do Yes, you think it's about Romania? I like Romania more because it's the second time that I came. That's Te why duele sta a doua the oară. people are so calm and friendly. Calmi? Oamenii sunt Yes, prietenoși și calmi. Nu cred, nu știu, n-ați văzut? Sorry, we sleep early and wake up early during the project all the time. That's Nu my prea au worry. timp să observe. ne mergem la somn târziu și ne trezim de vreme. That's right, and everything is perfect and well organized. Also, we're learning some new skills. And imagine we have a project, and we have new 12 friends and with two more leaders. We're trying to do something with under different flag, under different language, under different culture, trying to get to understand each other, get to know each other better. That's what we're trying to Ne do. spune că încercăm să ne Sigur, înțelegem este mai din bine, Turcia chiar omul dacă ăsta, bă, prea tare cu accentul engleza, e așa, are din un- cauza faptului că a stat în Australia 5 ani, în Sydney, de aia. Bun. Da, spune că încercăm să ne pătrundem culturile și să ne simțim bine împreună, să învățăm împreună. Părerea lui este că totul e perfect ca organizare până acum și el este cel mai activ participant al nostru, oricum el e sufletul petrecerii. Am înțeles. Ce îi place de mâncare? Am aflat de la domnișoara de mai devreme, de la Bușra, că îi place mămăliguța, oarecum. Mamalica, yeah, mamalica. What did you like from you tasted? I like the chorba most, it's good. Ciorba. Yeah. Which one? Which one? I don't know, only chorba. Da, nu contează, ciorbă să fie, da. Ciorba de văcuță, ne spune. Ciorba Ok. Pentru tine cum a fost așa întâlnirea? Haideți să facem așa schimb de locuri. Cum a fost întâlnirea cu România, cu cei de aici, în cadrul acestui proiect? Your opinion about Romania and about the project since you came here? I agree his opinion because we are together in the same room. Sunt colegi de cameră, e de acord cu părerea lui Baris. I my second time in Romania. Pentru Orhan e a doua oară. În România el a venit și la o vizită de planificare în avans a proiectului. Fiecare proiect de genul ăsta are o vizită de planificare în avans de 3 zile, în care discutăm, punem la cale, organizăm și așa mai departe ce se va întâmpla în cadrul proiectului. Și atunci el a mai fost în Piatra Neamț, dar a fost încântat și atunci, știu eu. I was talking about the APV that you were Yeah, APV, yeah. Okay. So And if they asked. food is so good, and for me, chorba and how to say, I don't know, in breakfast. Zacusca? Yes. Spune că îi place și zacusca. Da? Sărbăciorul. La noi se micul fac dejun. ghebe în pădure, să vezi zacusca de ghebe. Okay, he's talking about zacusca made from some mushrooms Really? from our forest. Numai că anul trecut am avut un an atât de săcetos încât am fost la ghebe și n-am găsit nimic, frate. Da, last year we couldn't find them because it didn't rain. Yeah. Da. Anul ăsta poate o să avem noroc. Oricum am avut ploaie, era să spun cât China, dar mă rog, e vorba despre Turcia, despre România și așa mai departe. Bun. Mulțumim foarte frumos, Ramona. Ok. Te invit acolo pe cănăpică, poate mai
schimbăm 2-3 cuvinte. Să știți că ne descurcăm aici, speak in English, nu e niciun fel de problemă, vă traduc eu. Deci am lăsat-o pe Ramona deoparte pentru că vreau să întreb pe cei doi tineri, what about the girls, Romanian girls, what you think? They are beautiful. Beautiful. Of course, of course. Okay. Nu cred că avem astfel de lucruri trecute în proiectul cu pricina, dar nu e niciun fel de problemă să spui că, domnul Adrian, vreau să ies într-o seară cu o româncă, cu o domnișoară frumoasă. Nu cred că are nimic. Sau spune Adrian, ori ieșiți toți, ori nu iese niciunul. În fine. What is image of Romania in Turkey? What do you think about Romania? In Turkey, when you heard Romanians, Romania, what do you think? Romanians, of course, when you talk about Romania, first the girls came up in the mind, and after that we know Romania is a joyful people with the music and dance and the stuff. The Romanians are very nice people. Yes. We accept the Romanians as a brother country. Like we have a lot of Korean and Japanese brother countries, and Romania is one of them. So all the time we like contact each other and cooperate with each other. That's how we like Romania. Romania is nice. Yes, of course, me too. I agree with his opinion. Yeah. We like Romanians because